De ce ți se pare că o ținută te face să pari îmbătrânită? Știu, nu e frumos să vorbești despre chestiile astea cu îmbătrânitul, dar o fac pentru binele tău, să știi de ce să te ferești de acum înainte când e vorba de ținutele tale vestimentare. Uite scenariu. Doar ce te-ai îmbrăcat. Te uiți în oglindă, ai pe tine haine bune, ai pe tine haine curate, drăguțe. Și totuși parcă nu e ce trebuie. Parcă îți spun pe tine niște ani mai mulți decât ai. E ciudat, dar ai mai avut senzația asta, că hainele tale nu arată deloc rău în șifonier, dar pe tine parcă nu arată actuale, să fie pentru că nu le potrivești tu bine? Cel mai probabil, și hai să vezi câteva din erorile de styling pe care le întâlnesc cel mai des în munca mea cu imaginea și garderoba femeilor. O să spun și cum să le rezolvi, fără să cumperi nimic nou. Care e primul lucru care face o ținută vestimentară să pară învechită mai repede decât orice altceva? Tu ce crezi? Modelul piesei. Dacă porți aceeași croială de 5 ani, de 10 ani, normal că ținuta te trage înapoi, indiferent cât de frumoase sunt piesele. Tu o să pari desprinsă din revistele de modă de atunci și poate că n-ar fi ceva rău dacă nu te-ar face să arăți prăfuită, învechită. Soluția este să actualizezi silueta. De exemplu, să pui pantaloni drepți în loc de pantaloni skinny, să pui un top care se termină în dreptul șoldului în loc să-l lași să cadă la jumătatea coapsei, să ai o fustă până la genunchi transformată în una care să fie în pas cu vremurile de acum. Adică mici schimbări cu efecte mari, schimbări pe care le poți face simplu la croitoreasă. Și tot legat de siluetă, un alt aspect al unei ținute bătrânicioase e acoperirea totală. Lungime peste lungime, peste lungime, o bluză lungă peste un pantalon lung, peste care vine un cardigan lung. Este îngrozitor de mult material pe tine, da? Te acoperă materialul ăla din cap până în picioare. Pe undeva eu înțeleg asta, pentru că te simți poate sigură, te simți confortabilă, poate că nici nu vrei să atragi privirile, dar pe de altă parte este că nu-ți place nici ție și te simți anapăda în așa ceva? Ochiul celuilalt, când te privește, nu are niciun fel de pauză, adică nu vede altceva decât material, nu are unde să respire și ținuta devine vizual grea. Acum nu spun că trebuie să te dezbraci, trebuie să lași la vedere mai mult din tine, dar trebuie doar să lași puțin respiro în ținuta aia, să lași la vedere glezna, să lași la vedere încheietura mâinii, să lași la vedere un decolteu puțin mai deschis, atât, puțin, dar eficient, pentru că dintr-o dată tu apari întinerită, tu apari împrospătată și ținuta se trezește instant. Greutatea vizuală dispare și tu ești femeia modernă de azi, nu cea care poartă haine la întâmplare de acum 5-10 ani. O altă eroare de styling este să îți asortezi ținuta. Și nu mă refer la monocromatic, care este splendid, mă refer la seturile alea de altă dată în care bluza și pantalonii sunt exact același ton, același material, exact același nivel de formalitate. Astăzi, combinațiile astea arată rigid. Arătau bine cu niște ani în urmă, dar acum sunt depășite și te fac și pe tine să arăți la fel. Soluția este să păstrezi setul, dar să alegi texturi și nuanțe diferite care să vorbească despre intenția ta atunci când te-ai îmbrăcat. De exemplu, blu marin cu denim sau negru cu gri antracit. Materiale diferite care să încânte ochiul și care să atragă. Asta o poți face combinând piese din set cu celelalte pe care le ai în șifonierul tău. Adică cele mai oldies cu cele mai noi. Astfel încât să-ți iasă ținute vestimentare în care să te placi și să placi. Și ultima eroare de styling pentru ziua de azi este că multe din noi ne îmbrăcăm pentru viața pe care am avut-o altă dată. Adică ne îmbrăcăm pentru jobul pe care l-am lăsat, pentru vremea când eram mămici ocupate
și nu mai aveam timp să ne gândim la noi poate chiar pentru perioada aia dificilă prin care am trecut și în care am găsit o ținută sigură pe care am ținut-o ca pe o armură. Nu e nimic greșit în asta. Toate am trecut prin așa ceva. E supraviețuire și la un moment dat fiecare din noi trece prin asta pentru că așa e viața. Dar timpurile s-au schimbat și tu odată cu ele. Doar că hainele tale au rămas blocate. Soluția este să te îmbraci pentru femeia care ești acum. Nu pentru cea de acum 5 ani, de acum 10 ani, nu pentru rolurile pe care le-ai avut. Când hainele tale se potrivesc cu femeia care ești acum, cu tine, cu viața pe care o ai acum, totul capătă sens. Te îmbraci dimineața, te uiți în oglindă și simți că te întâlnești cu tine, da? Simți că te vezi pe tine, te recunoști. Dacă ținutele tale au început să pară un pic obosite, nu înseamnă că tu ești obosită. Sau dacă ținutele tale par bătrânicioase, nu înseamnă că tu ești așa. Înseamnă doar că ai nevoie să îți reîmprospătezi styling-ul, să îți faci hainele să lucreze pentru tine, să te bucuri de tot ce porți. Dacă vrei să lucrăm la asta împreună, am tot ce trebuie, de la detox în garderobă personalizat, la experiențe personalizate mai scurte sau mai lungi, după cum vrei. Scriem și ne punem de acord să ne întâlnim la o sesiune gratuită de claritate vestimentară ca să înțelegi care sunt provocările tale vestimentare și cum putem lucra împreună. Lasă un follow aici și dă video ăsta mai departe să ajungă la cine are nevoie de el.